Aceste semne zodiacale vor câștiga jackpotul în martie. Jackpotul nu este o întâmplare, este punctul în care se întâlnesc riscul, curajul și semnul. În martie, acest mecanism va funcționa selectiv. Dacă în ultima vreme te atrag deciziile neconvenționale, dacă apare o încredere ciudată în pariurile mari, ești deja în mijlocul evenimentelor. Voi analiza semnele concrete și voi arăta de ce tocmai ele depășesc limita financiară. Un singur factor va decide totul. Îmi scrie în comentarii dacă ești gata să riști ca un adult. Abonează-te dacă lucrezi pentru rezultate și vrei să vezi mai mult decât ceilalți. Să începem analiza. Gemeni, el nu va ezita mult timp. Decizia va fi luată rapid și aproape rece. Reprezentantul gemenilor nu va aștepta semne de sus în martie. El însuși va crea condițiile în care câștigul va deveni o continuare logică a acțiunilor sale. La început va părea o încercare obișnuită, un risc mic, un pas ușor în direcția a ceea ce părea anterior secundar, dar tocmai această secundaritate va începe să dea rezultate. El va acorda atenție cifrelor pe care alții le vor omite și va observa o combinație pe care alții nu o vor considera promițătoare. Și nu pentru că va avea noroc, ci pentru că creierul său va funcționa mai repede decât frica. Gemenii gândesc întotdeauna cu câteva mutări înainte. În martie, acest lucru va fi decisiv. Câștigul nu va fi o întâmplare, va fi rezultatul unei alegeri intuitive, dar precise, a momentului. Banii vor apărea brusc, suma va fi mai mare decât a planificat. Și apoi va începe partea importantă. Nu va cheltui totul impulsiv. O parte din bani îi va direcționa imediat către dezvoltare, investiții în educație, într-un nou proiect, în mutare sau extinderea afacerii. Acest lucru îi va schimba traiectoria vieții. Gemenii au mereu nevoie de mișcare, iar acum mișcarea va deveni mai amplă. Câștigul îi va permite să-și achite vechile datorii, să elimine tensiunea care i-a apăsat deciziile ani de zile, va deveni mai liber în cuvinte, în planuri, în alegerea oamenilor din jur. Și aici se va deschide al doilea nivel. Cercul său de prieteni se va schimba. Vor apărea oameni care gândesc mai larg, care nu se tem de sume mari, care sunt obișnuiți să acționeze. Gemenii vor simți gustul unei noi dimensiuni. El nu va striga despre succesul său, nu îl va demonstra în mod ostentativ, dar în vocea sa va apărea o altă încredere, calmă, clară, și asta va influența chiar și viața personală. Va înceta să accepte compromisuri care îl diminuează. Va începe să aleagă ceea ce corespunde ambițiilor sale. Jackpotul din martie nu va fi doar o descoperire financiară, va fi punctul după care nu se va mai întoarce la vechiul mod de gândire. Și dacă înainte se îndoia că este capabil să joace în marile jocuri, acum întrebarea va dispărea. El va fi deja în interior. Leul nu va cere permisiunea, pur și simplu va paria. Reprezentantul leului va acționa în martie ca și cum ar ști deja rezultatul, fără îndoieli inutile, fără agitație. Pasul său va fi brusc, dar bine gândit. Va învăța mult timp să-și stăpânească impulsurile, iar tocmai această disciplină interioară va juca un rol decisiv. Câștigul va veni în momentul în care el va fi deja pregătit pentru o scară mai mare. Nu va fi o poveste despre norocul întâmplător. Leul va începe să economisească din timp. O să analizeze, să aleagă momentul. Decizia lui va fi rece, deși din exterior totul va părea ca un joc de noroc. Suma va depăși așteptările și apoi va începe adevărata verificare. Leul nu va permite banilor să-i strice structura vieții. El va rezolva imediat problemele strategice, imobiliare, investiții, active pe termen lung. O parte din fonduri le va direcționa către o afacere pe care a amânat-o de mult timp din cauza riscurilor. Acum, riscul va deveni un instrument, nu un obstacol. Va ridica ștacheta, stilul său de viață se va schimba, dar fără lux ostentativ. Leul va înțelege, adevărata putere nu stă în demonstrație, ci în control. Va începe să construiască un model financiar pentru anii următori. Și aici va apărea dramatismul. Oamenii din jur vor încerca să profite de succesul său. Unii vor cere sprijin, alții vor cere participarea la proiecte dubioase. Leul va fi nevoit să refuze, cu fermitate. Acesta va fi un moment decisiv în caracterul său.
ci el va înceta să mai salveze pe toată lumea. Va înceta să-și dovedească importanța prin sacrificii. Banii îi vor oferi un nou sprijin și acest sprijin va fi interior și în viața personală va avea loc o schimbare. El nu va mai accepta pe cei care îi subestimează ambițiile. Va alege un partener care îi va respecta ambițiile. Jackpotul din martie va fi pentru leu confirmarea unui simplu fapt. El poate mai mult decât își permitea înainte și după asta el nu se va micșora. Dimpotrivă, la el se va extinde atât de mult încât vechile limite pur și simplu nu vor mai rezista. Capricorn. Liniștea dinaintea deciziei sale va fi mai lungă decât de obicei. Nu va explica nimic. Reprezentantul Capricornului va acționa în martie, nu din entuziasm, va acționa din calcul. Pariul său nu va fi impulsiv. Va fi continuarea unei discipline de mulți ani. Capricornul va gândi întotdeauna în categorii de sistem și chiar și jackpotul îl va considera un element al strategiei. Câștigul va avea loc în momentul în care va fi deja pregătit interior pentru o mare responsabilitate. Suma va fi semnificativă, dar și mai important va fi sentimentul de control. Nu va permite banilor să-l controleze, el îi va controla. Primii pași vor fi dificili: achitarea datoriilor, optimizarea impozitelor, revizuirea activelor. Capricornul va forma imediat un fond financiar care îi va permite să gândească cu câțiva ani înainte. El nu va investi în ceea ce este la modă, ci în ceea ce este stabil: imobiliare, fonduri pe termen lung. Poate o participație într-o afacere care nu va aduce profit rapid, ci un venit sistematic. Și aici va începe a doua etapă. Își va revizui anturajul, nu emoțional, rece. Capricornul nu va mai ține lângă el pe cei care îi vor încetini creșterea. Va alege oameni care gândesc în termeni de responsabilitate, nu de beneficii aici și acum. Viața personală se va schimba și ea. Nu va mai accepta compromisuri care îi scad standardele. Parteneriatul va deveni o uniune între egali sau nu va exista. Jackpotul din martie nu va fi o sărbătoare pentru Capricorn, va fi un punct de relansare. Își va permite o amploare care înainte părea prea mare, lansarea propriului proiect, extinderea companiei, mutarea într-un mediu în care se iau decizii importante. Capricornul nu va demonstra succesul, pur și simplu va înceta să-și explice ambițiile și când cei din jur vor înțelege că nivelul său este deja altul, va fi prea târziu să încerce să-l ajungă din urmă. El va fi deja mai sus. Peștii. Va tăcea mult timp, chiar și atunci când va ști deja că va câștiga. Reprezentantul peștilor nu va acționa zgomotos în martie. Decizia lui va părea întâmplătoare. De fapt, ea va fi maturizată de-a lungul anilor. El va simți întotdeauna mai mult decât va arăta și de data aceasta, semnalul interior va fi precis. Pariul va fi făcut în liniște, fără martori, fără discuții, și apoi cifrele se vor alinia așa cum el va anticipa. Jackpotul va veni brusc. Suma va fi atât de mare încât va schimba nu numai soldul contului, ci și direcția vieții sale. Peștii nu se vor grăbi să cheltuiască. Mai întâi vor dispărea. Pauza va fi necesară pentru a conștientiza, pentru a nu-și distruge propriul sistem delicat de coordonate. Primele decizii vor fi neașteptat de pragmatice. Închiderea obligațiilor financiare, mutarea într-un loc mai liniștit, investiția într-o afacere care le va permite să lucreze pentru ei înșiși și nu sub controlul altcuiva. Peștii vor căuta întotdeauna libertatea și acum ea va deveni realitate. Vor crea un spațiu în care nu va mai fi nevoie să se mulțumească cu mai puțin. Vor renunța la munca care îi epuizează, vor ieși din relații care le diminuează valoarea. Va fi dureros, dar necesar. Banii vor deveni catalizatorul adevărului. Unii din anturajul lor nu vor suporta schimbările. Peștii vor accepta acest lucru, fără scene dramatice. Vor investi o parte din câștiguri în dezvoltarea talentului, în învățare, într-un proiect creativ, poate chiar în propria afacere, legată de artă sau de ajutorarea oamenilor. Și aici se va întâmpla lucrul cel mai important. Peștii nu vor mai avea îndoieli cu privire la propria valoare, nu în mod zgomotos. Pur și simplu nu își vor mai permite să trăiască într-un mod constant de compromis. Jackpotul din martie nu îi va schimba. El va manifesta doar ceea ce era deja în interiorul lor și când cei din jur îi vor întreba cum au reușit, ei vor zâmbi ușor. E pentru că răspunsul a fost întotdeauna tăcerea.